Fie că ai un camion sau pur și simplu conduci mașina, te-ar putea interesa acest produs, probat în timp și recent lansat pe piață Sinter Global. Probabil ai auzit vorbindu-se de multe produse care pretind că aduc beneficii vehiculului tău, dar nu există nimic care să se compare cu ceea ce face acest produs, mai ales dacă luăm în considerare prețul său derizoriu. Acesta este tratamentul pentru carburanți Xtreme sau pe scurt XFT, utilizat în toată lumea în industria grea timp de 20 de ani. A adus la economisirea la milioane de dolari necesare costurilor de producție și costurilor de întreținere. Să analizăm ceea ce face acest produs, demonstrând prin câteva exemple modul în care este utilizat în industria grea, pentru a înțelege în ce fel poți beneficia și tu de avantajele lui. Tratamentul pentru carburanți Xtreme oferă 4 avantaje principale și alte câteva minore. Astfel, un prim avantaj îl constituie faptul că mărește în mare măsură viața motorului mașinii tale, crescând perioada care trece între timpul de funcționare a vehiculului și a reparațiilor pe care acesta are nevoie. XFT este utilizat de mulți ani de către cele mai mari companii de exploatare a minereurilor din lume. Aceasta, după începerea utilizării produsului, au fost capabili să mărească numărul orelor între reparațiile motorului de la 15.000 la 25.000. Făcând astfel o economie de milioane de dolari, de altfel există documente în legătură cu aceste date disponibile tuturor. Un al doilea avantaj principal îl constituie faptul că mărește economia de carburant. În 2002, în timpul evenimentelor preolimpice de la Salt Lake City, au fost utilizate generatoare electrice de 3000 de kW. Aceste generatoare staționare foloseau 3300 litri de combustibil pe zi. După ce au utilizat timp de o săptămână tratamentul Xtreme, consumul a scăzut la 2400 litri. S-a făcut astfel o economie de 900 litri de carburant pe zi și în legătură cu acest aspect există o documentație disponibilă. Al treilea avantaj principal este faptul că mărește puterea și îmbunătățește funcționarea motorului. O firmă de autotransport, folosind acest produs, nu numai că a trecut de la o medie de 2,1 km la 2,4 km cu 1 litru, o îmbunătățire de 14%. Dar camioanele pot urca o rampă cu o viteză superioară și acest caz poate fi demonstrat cu documente. Cel de-al patrulea avantaj este acela că reduce în mare măsură emisiile de gaz. În multe cazuri se observă o evidență reducere a acestora, iar fumul devine mult mai alb. Un test independent a scos în evidență o reducere de 42% a emisiilor a monoxidului de carbon, de 44% a cantității de hidrocarburi, o altă reducere de 7% a nivelului de anhidridă carbonică, iar nivelul de oxigen a crescut în același timp cu 5%. Acest lucru ți se pare incredibil? Tot ceea ce privește tratamentul de carburant Xtreme este documentat și testat și este în mod sigur produsul cel mai eficace aflat la dispoziție, nu doar pentru motoarele diesel, dar și pentru cele pe benzină. Acesta este motivul pentru care Sinter Global a adus acest produs de pe piața industrială în cea a motoarelor de mașini. Există și alte avantaje ale XFT pe care nici măcar nu le-am menționat. Haideți să le descoperim explicând modul în care funcționează atât de bine XFT. Acesta are diverse componente care lucrează împreună, care se combină pentru a oferi avantaje incredibile. Să le vedem pe fiecare unul câte unul. Unul dintre componentele foarte importante ale XFT aduce la modificarea timpului de ardere. Aceasta face să reducă punctul de aprindere a carburantului cu câteva sute de grade. Acest lucru e important pentru începerea arderii carburantului mai devreme, având o ardere mai eficientă. În cazul în care carburantul nu are o ardere bună, o mare parte din el va rămâne nears și va fi împrăștiat sub formă de emisiuni nocive. Acest carburant nears ar fi putut furniza o putere superioară, mai mare și un kilometraj mai bun. XFT micșorează punctul de aprindere utilizând cât mai puțin posibil carburant disponibil, pentru a obține rezultate optime și a reduce drastic emisiile de gaz. XFT conține și agent lubrificant pentru pistoane, pompele de injecție și injectoare, reducând depunerile care pot constitui cel mai mare inamic al carburantului. Este și un stabilizator al carburantului. Odată ce începe a fi produs, carburantul, ca orice alt produs pe bază de ulei, are tendința de a începe a se separe. Când se separă, pierde din eficiență. XFT stabilizează carburantul, împiedicând această separare să se producă.
pentru mult timp, dând carburantului o durată semnificativ mai lungă, chiar de ani. Acesta este un lucru deosebit de important, mai ales pentru rezervoare, embarcațiuni, generatoare care pot păstra carburantul pentru o perioadă mai lungă de timp. De fiecare dată când puneți împreună lichide și metale se depun sedimente, rugină și agenți corozivi. Asta se întâmplă de fapt în rezervoarele pentru carburanți. Totodată, XFT contiene inhibitor de rugină și corozare. Este de ajuns să privești diferența dintre valvulele motorului cu carburant tratat cu XFT și a lui celui netratat. Așa cum poate știai, motoarele moderne de înaltă tehnologie funcționează în mod foarte precis. Chiar și cea mai mică particulă de praf sau mizerie poate compromite funcționarea lor. XFT conține detergenți care mențin motorul curat și îndepărtează depozitările de pe pompele de carburant și de pe injectoare, menținând motorul la capacitatea sa maximă. Se poate observa diferența între aceste injectoare înainte și după tratamentul pentru carburanți Xtreme. Chiar dacă rezervorul rămâne închis între condensare și procesul de oxidare, nu se poate evita intrarea apei în carburant. Priviți această mostră de motorină prelevată dintr-un rezervor de stocare. Există o serioasă separare și o acumulare de apă. Apa poate fi dăunătoare și costisitoare pentru un motor și poate constitui un factor cheie în distrugerea injectoarelor. XFT conține o substanță care ajută la îndepărtarea apei din carburant. O altă problemă care poate apărea în legătură cu motoarele sunt depozitele, care împiedică prestația și pot înfunda filtrele. XFT poate face întârzierea prin conținutul său, acumularea a acestor depozite în carburant. Acest lucru este important mai ales în cazul motoarelor diesel. Așa cum se poate vedea, XFT are un număr incredibil de avantaje într-o cantitate mică concentrată. Ca tratament pentru carburant Xtreme este nevoie doar de 10 ml pentru a trata până la 100 de litri de carburant. Pentru a obține aceleași beneficii cumpărând aditiv de la supermarket, ar fi nevoie de cumpărarea unor cantități mult mai mari de produse, toate diferite între ele, cheltuind de câteva ori mai mult. XFT este disponibil în diverse forme, așa cum este acest recipient cu care se poate măsura ușor doza necesară sau acest pliculeț cu doză unică. Tratamentul pentru carburant Xtreme este puternic și eficace și în plus sigur pentru toate motoarele, nu a avut niciodată efecte negative asupra vreunui motor și suntem foarte convinși că nu o va face niciodată. XFT este brevetat și înregistrat EPA și pentru a vă da un motiv în plus ca să-l probați, Sinte Global vă oferă și garanție. Puneți-l la probă!